Bun, hai să vedem ce s-a întâmplat în weekend. În acest weekend a fost etapă la echipa, cum se cheamă, Ionuț? FC de Dupe? FC de Dupe. Incredibil. Într-un cuvânt. FC de Dupe. De Dupe. FC de Dupe. Bun. A rămas cu... Ia uitați-vă pe Ionuț Badea. Doamne, incredibil. A rămas Dan Alexa în istorie cu porecla chirurgului. Dar tu faultezi și când ieși de pe teren. Bine, acum eu sunt cel faultat, eram deja accidentat. Păi da, dar uite-te la om. Florin Chivulete era arbitru, nu știu, Așa. cred că avea găleata cu VAR lângă el, dar nu a folosit-o. În timp ce Mirel, băiatul care e un tip admirabil, acum stau liniștit că e plecat din țară, deci nu mai mi-e teamă. Dar explică-ne ce făceai tu acolo. Încercam să mă retrag către dușuri, nu mai eram De ce? accidentat. Dar cred că se aude și ceva pe fundal, că mai eram cu pancul. Ia să-l ascultăm. Mamă. La faza asta ai nevoie de VAR, că dacă o vezi live nu pricep nimic. Trebuie să o revezi de câteva ori. Așa, și tu erai deja rupt, da? Mamă. Trebuie să ai ghinion, voi. Trebuie să ai ghinion. Da, a fost un mic ghinion. Și aici te-a rupt și mai tare, sau cum? Nu, m-am temut că o să fie mai grav, dar nu m-a lovit poate un pic mai sus de... Chivulete, de ce a dat drumul la joc dacă tu nu ai părăsit terenul? Păi Marius poate să spună dacă e corectă poziția. Poate era preocupat de joc și nu l-a văzut. Fiind singur, neavând asistenți care să-l sprijine, da. Cartonaș galben oricum, clar. Cui? Mie! Bun, mai avem o fază. Acum, Ia să vedem. Anconea lui Delon e nimic pe lângă tine. Desprinsă din filmele cu Alain Delon. Da. Acum, Anconea lui Delon e nimic pe lângă tine. Prietenul, Fără să te așezi amicul Andy, freza. da, el e cel care asigură... Anconea lui Delon e nimic pe lângă tine. Nu te pui acum. Așa. Mai vedem Ionuț Badea portar și Marius Nicolae bate penalti. N-a dat tare, doar am avut timp să mă feresc. Adică... Ai plecat bine în stânga. Ai scăpat de minge. Cred că ai făcut și semn, vezi că... I-a făcut semn Marius Nicolae, vezi că dau acolo. Da, ca să se... No, e un grup admirabil de băieți care chiar au o selecționată românească de fotbal amator. Se duc peste tot, inclusiv o să plece acum în Australia, Noua Zeelandă, destinații exotice pentru România și cu români. E naționala de dinainte și asta este ce de după. Așa, și mai avem o fază cu Mariusică Nicolae. Așa. Are lantia așa ca să se vadă bine cum i-a rupt șchinarea. Dintr-o fentă. Marius în rolul lui Messi și colegul în rolul lui Boateng. Parcă și cu fenta și cu umărul un pic, nu? Cred că doar fenta. Nu, mi s-a părut că îl și împinge un pic. Ce să dăm cu sunet mai tare, că nu vă aud. Mai avem o fază cu sunet? Hai să o dăm. Lasă să se descurce. Dacă aia deja nu o până așa. Nu, e așa. Nu ataca decisiv niciodată în centru, îi mutam într-o zonă laterală și acolo îl împingea. Dacă îmi schimbau direcția era nasol. Deci, de ce povestești? Trebuie să vă dați seama că discuțiile mele cu Daniel Pancu, noi acolo discutăm și lucruri serioase, nu numai... Așa. Înainte, de după... Înainte, la de după... Da. Așa, de și ce spuneai aici? Despre rigoare. ce vorbeai? Despre fotbal adevărat? Acum, nu știam că există și faza asta. Da, te mai surprinde și Da, era o discuție legată de cum se apără echipele din Italia și nu de acum de mult. În antrenamentele lor se apără doar în 7, pur și simplu antrenorii lasă jucătorii să se apere în 7 contra 11, să vadă cum se descurcă, ce soluții găsesc de... Nu părea prea convins Pancunea că el la Cezena n-a făcut astea. Bun. Da. Atât deocamdată, adevăratele faze le lăsa la final. Cu scuzele de rigoare mai promisesem câteva faze de arbitraj, dar uite că n-am mai apucat să le vedem. Dar mai avem timp. Iar subiecte o să avem în fiecare săptămână, Marius, nu-i așa? Absolut. Eu sper că cât mai puține.